Salutare! Și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră Drumul spre 100 ca trofee. Așa, începem direct în forță cu 3 nanodropuri. Uite. Ce noroc! 30 de gemuri. Bine, bine. Deci avem aici free în fiecare zi. Să vedem ce mai azi. Ce vedem ce skin-uri. Cele 3 skin-uri. Oh! Se pare chiar așa de tare. Da. Ne vom juca cu Otis. Da, însă atunci când filmez videoclip cu stilă brain la Mime Blues, dar o să-mi iau copyright dacă o să-l pun. Deci, pentru că a fost Brazilian muzica cu Spania și îmi iau copyright. Mamă, oare Frank? Ne face pilaf. Ne fac pilaf. Bă, nu se poate. Nu poți. Au și doi. Nu, că nu există așa ceva. Nu există. Nu, sta. Nu există. Continuăm. Stați să așez mai confortabil. Nu există. Hoi. Hai. Nu se poate, nu știu ce brawler să iau. Aruncă. Nu se poate. Nu există. Du-te, te rog. Hai, măcar un gol. Nu există. Lăsă. Nu există așa ceva. Nu știu ce să iau. Rico. Deci cred că iau Rico. Oh, am trecut de Rico. Let me switch. Let me honor. Let me... Doamne ajută!
Let me select none power. Project size. Oh. Bine. Ce bun e Rico. Insane. Puțin cam insane pentru acest mod de joc. Bine! Am așa cam până acum. 3. Pe mine. Ia să vedem. Bine. Bines. Dacă toți sunt cu Rico, îi dăm. Deci, scrieți în comentarii dacă să mai postez cu Roblox. Scrieți în comentarii. Da. Să-mi dau mai mult. Să-mi dau loc. Nu. Bine. Super. Da. Așa. Nu, chiar. Deci, Mica mi se pare tare. Ia să mi setez pe acesta de Hypercharge. Let me see. Oh my god. Nu există. B. Mihanu. Nu există. Mai bine un joc B. Bat joc de noi.
ne fac apă plată. Da. Bine. Bine. Bacon, yes, perfect. Happy search. Happy home. Băi. Nu se poate. Că n-am fost atent. Nu există. Cred că o să îi dau drumul pe Edgar să mai fac puține trofee, nu știu. Cu prestigiu 1 cu câteva trofee. S-ar putea joi sau vineri să nu postez episod. Păcat. Sau să postez short-uri. Bine. Karma, bro. Karma, bro. Karma. Ți-ai luat-o. Ai bătut pe mine de 2 ori. O dată. Nu de 2 ori. Da. Te-am bătut și eu, băi. Bine. Că stau bine pe hau, cum te lei pe hau. Stau bine pe mai dau niște meciuri. Boring. Da-na-na-na. Pregătit. Sunt pregătit. Nu mă, Prestige 2 direct. Mamă, ce ușor e să faci Prestige 2. Oh my god. 4. Largi. Hai puțin. Nimic. O, cauză. Epic. Ce să pice? Coni. Că eu trebuie să am numai cons. Nu poate să-mi pice gemuri, brawler. Că mai am și eu. Nu mai știu cât aveam.
Mai am și eu vreo 20, 18, cam așa, brawler. Să termin și eu brawlerii. Nu știu, nu poate să-mi dea mie și mie brawlerii. Da, m-am băgat și eu. Mamă. Deci, fiecare trage de la distanță. Deci, pentru mine, șanse aproape 0. Nu există. Ce? Nu știu să mă bag în ei, să nu mă bag. Nu există. Da. Deja câte minute am făcut? 16. Game over. Game over. Let me finish. Oh, avem șanse. Hai. Să mă arunc eu. Nu ai șanse. Nu ai șanse. Trag tu de la distanță. Denis, dai. Dați-i. Ei, nu se poate. Game over. Defeat. Da. Așa, nu e nimeni. Ia-ți-vă la fel dacă mai mi-a dat cineva ce sugestii. Așa mic. Ia. Da, poate îmi dai și mi-accept șanse. Nu mi-a dat nimeni. Nu știu, nu pot. Da. Înapoi la Showdown. Plus. Nu. Știu, Showdown solo. Let me see. Let me in. Edgarule. Mai dă mine. Hei, eu, uite-te la mine, frate, tu mănânci măsline. Da.
Și acum aproape, nu e aproape, ci aproape. Mai e până pe final de episod câteva. Nu știu pe episod, nu știu ce să fac, Get nanopause. Da, parcă nu mai dădea iar câte un nanopower pe ăla. Ce? Trebuie să le iau eu cu... Cumva sau trebuie să cumpăr oare prima? Nu și doi. Remisen. Ia, cumpărăm aici. Zic, astea poate, nu știu, o să fiu rare și zic să le cumpăr. Deci, am mai rămas cu 8.000. Să mă arunc în cap cu 8.000. Nu există așa ceva. Da, merge. Da. Și abonați-vă, dați un like pentru să mă susțineți și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!